biruitorul. Se arunca de dreptul peste ochii celor care abia începuseră să privească înălțimile. Munții aceștia nesecați de cunoaștere perpetuă a vieții. O ninsoare de stele care aducea lumina. Dar firește, era lumina aceea care orbește, de care nu vezi altceva decât lumină, așa încât o inteligență nefastă acoperea valoarea și importanța lucrurilor mici. Erau, de fapt, ofertele unei generații aparent inofensive, care visează autostrăzi în loc de cărări șerpuite, care cred în minuni ce nu se întâmplă. Vorbesc despre bunătate cu mâinile în buzunar și în loc să mângâie, joacă și cântă. Da, chiar atât de inofensive. Și unul din aceștia, care privea îndeaproape albul luminii din locul unde era, frecându-și ochii, privi atent istoria din spatele lui, tabloul copilăriei sale. Valea plină de verdeață, râul care se varsă în mare, aroma florilor purtate de vânt. Și uitând să viseze munții, rămase cu picioarele pe pământ, să creadă, să creeze, să iubească.